spate când vine asta. Ai și un mic. Facă rău. Hai să stai la mea. M-am putat. Am dat vreo 150 la asta. N-ai avut, dar cred că da. Vă dau acum pe filmare. Cum a ieșit treaba? Uite, de fapt, Hei! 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 Dă-i în gușă! Să nu... Da, da, da. Pe asta și încep. Numai că mă mai bruschezi tu cu... Bine, de plac! Pula. Da, bă, dacă aș putea să-l pun pe pauză, uite, unde pun? Uite, arată aici, cum îl pun pe pauză? Că pe tot pe el.